departe lucrurile pe care le-a început Măria sa. Acești 20 de ani, de când instituția noastră poartă numele Marelui Voievod, în toți acești ani, noi am simțit Spiritul Dumnealui alături de noi. Și ca acest Spirit să domine și mai departe instituția aceasta, sufletele noastre, ograda aceasta, casele voastre de acasă unde voi locuiți și veniți în fiecare dimineață încoace, am decis să dezvelim bustul Marelui Voievod la noi în curte pentru a-l avea permanent alături de noi. Onoarea bine meritată pentru dezvelirea bustului o au foștii președinți ai Consiliului Elevilor, adică a voștri șefi, nu eu directorul, dar șefii voștri care v-au ghidat în diferite activități. Grecu Petru, Polski Valeria, Rodnean Beatrice și Kaganovski Andrei. Unde? El mai are de lucrat. Andrei, unde ești? Iutișor încolo. Tu ești acum președinte. Și trebuie să iei mult de la cei trei care te așteaptă acolo. Tu trebuie să fii primul, să-i aștept tu pe ei. E de așa se întâmplă. Cei mai tineri mai fac pe o asta. De aceea, în aplauzele și uralele voastre, are loc dezvelirea bustului Marelui Voievod Mircea cel Bătrân.